Caut-o pe Ileana Amalia, identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o în Reșița în anul 1738. Traversează dintr-o comună, traversează un câmp ca să ajungă dar e un câmp destul de mare, ca să ajungă în comuna cealaltă. Am găsit-o cu un sac în spate, un sac seamănă cu cel de rafie și înăuntru are era să zic un pui de porc, are un purcel. Un purcel. Da. Trece foarte multe ogoare, cum să spun, ai văzut când se seceră Miriște se numește, știi? Porumb sau grâu se seceră? Nu, porumbul s-a secerat și au rămas rădăcinile alea la porumb, așa, din pământ ieșite cam... Da. Ca niște da. Așa, atât. Dar pe acolo au fost și niște salcâmi și la fel, și ăia sunt tăiați cot la cot cu astea. Și percep la un moment dat ca și când inițial mi s-a părut că aud urlete de lupi. Ea merge, ți-am zis, are 17 ani, merge cu sacul ăsta, e foarte epuizată, e foarte obosită. A muncit foarte mult ca să câștige și plata ei a fost purcelul ăsta. Acasă are 7 frați din cei citesc în câmpuri. O sperie foarte tare urletele alea de lupi care se aud în depărtare, dar la un moment dat o percep că este atacată de urs. Vede ursul și ea, ca să nu cumva să o rănească și pe ea sau să-i mănânce și, iar era să zic, puiul de porc. Purcelul fuge. La un moment dat e atât de speriată, se împiedică și pică cu ochiul. Îi afectează și ochiul totodată, dar percep că țepușul ăla îi intră așa prin nas pe partea dreaptă, cum să spun, deci e și țepușul de la porumb totodată, dar concomitent pică și într-un ciot din ăla de salcâm. Și acolo moare. Câtă energie și-a lăsat acolo când a murit? E fragment sufletesc aici. Cât are acum aici? Aici, acum, are 62. Câte vieți sunt de atunci până acum, Maria? 7. În total sunt 136. Tot ca să înțelegem, și-a recuperat ceva în ultimele 7 vieți de la incidentul respectiv din energia sufletului sau și-a pierdut? Nu mi-a venit nici. E ca și când s-a menținut. Ok. Doar că o chestie care spiritul meu mi-o tot relatează, adică tot aud cuvintele astea așa repetate, ca să nu-i fie urât când traversa după ce terminase munca de a primi porcul ca răsplată, ca să traverseze, să ajungă în comuna ei, tot auzeam cuvântul ăsta, o să facem să fie bine, o să crești mare, o să faci copii, o să facem. Bun, hai să ne întoarcem la ea să vedem la cine se raportează ea sau ce vrea să-i transmită gândul ei, care se referea la două la mai multe persoane sau poate la două. Sau... Este memoria aceea activă. Pentru ea a fost foarte importantă plata aceea, pentru că și a fost și mai importantă pentru că, iar era să zic puiul de porc, purcelul respectiv era femelă și ea deja
își făcuse în minte calcule că o să Facă purcei crească și o să și că o să facă purcei și că o să aibă familia asigurată hrana și că o să dea și ea mai departe. Adică pentru ea era o afacere foarte importantă, purcica respectivă. Deci ea se referea la familia ei când spunea o să facem împreună. Nu, ea se referea, era o discuție între ea și purcica ei. Am înțeles. Bun, hai să vedem dacă mai găsim vreo legătură între această exprimare. Venim aici și acum, am înțeles de unde îi se trag majoritatea situațiilor, înțeleg că de la cea viață i s-a tras. Frică excesivă, cum să spun, neputință, frica de viață, frica că nu poate să fugă, frica că nimeni nu o salvează, frica că nu aude nimeni, frica de pustietate, frica de singurătate, frica de durere. Sunt mai multe aici adunate. Da. Pe care le-a creat atunci, da? Înțeleg. Da. Și s-au mai și adunat din alte vieți. Hai să vedem. Le-a mai și preluat. Adică acum, odată ajuns aici, percep că ea are ziduri și pe emoțional, dar are ziduri și pe mental. Bun. Hai să te uiți să vedem câte vieți are și de unde a venit. 136 am zis. Așa, și de unde a venit? Nu-mi stabilizează niciuna. Mi învârte Andromeda, Jupiter, Sirius, Pluto, Marte. E prea devreme. Trebuie să-i dărâmăm zidul respectiv ca să putem să-i citim și zidurile, spune spiritul meu, ca să putem să-i citim mai bine informația asta. Bun. Hai să ne ocupăm să vedem cu cine a făcut înțelegeri, contracte, jurăminte, să vedem ce entități are. Și acum, Ileana, te rog să ceri în gândul tău să vină în fața noastră, toate entitățile cu care ai colaborat, toți paraziții astrali care te-au determinat să faci greșeli, să ajungi la suferințe și așa mai departe, pe care tu ești pregătită să le elimini, care nu-ți mai sunt de folos și care acum și aici dorești să le destructurezi pentru totdeauna. 1, 2, 3. Acum toate entitățile, cu toate contractele, cu punctele, subpunctele. Iahve, Lucifer, Da. Satan, primul om, iar e ăsta cu Ra, și ăsta cu ochiul, Horus. Au inclusiv holograme la contractele astea, percep. Primul care îl arde pe cel al Matrixului este primul om și mai are încă un contract pe care scrie neiubire. La ăștilalți văd pierdere, suferință, oboseală, muncă, îngenunchiere, predare, faliment, substituire, depresie, confuzie, supărare, angoasă și frustrare. Câte contracte are? În total, cu copii, cu tot 14. Bine, hai să le ardem. Cu copii și cu holograme, inclusiv al lui Iahve, inclusiv ritualuri de botez, de cununie, pe unde și-a lăsat energia și prin care a fost manipulată. Îți imaginezi, Ileana, un foc purificator lângă tine și când număr până la 3, dai comandă să se ardă absolut toate în focul purificator, acum pentru totdeauna. 1, 2, 3.
din scoarță în scoarță, absolut toate. Cu programe, cu influențe, cu holograme, cu tot. Da. S-au ars toate, da? Da. Au plecat. Bun. Hai să... Ori o scanezi și să eliminăm toate blocajele și pe urmă ne spui de unde vine, ori înainte ca să poți să-i N-am cum citești. să-i spun. Nu mi-arată acum. Bun. După ce ai Mă curățat. uitam în primul rând la zidurile astea, de un mental și de la inimă. Bun, să le curățăm pe astea. Da, sunt formate din foarte multe emoții. Pe lângă cele stipulate în contract menționate, aș mai băga vinovăție, ajutorare, opreliște, îngenunchiere, nesiguranță, neliniște, ce mai văd? Rușine, umilință. Mai sunt vreo două. Vină. Mai e unul, dar mai e o emoție, dar... A început să se destructureze sau? Nu, noi destructurăm. Nu, zic, mă gândesc că s-o fi destructurat în timp, în trecut, de nu vezi sau? Nu, e acolo. Este, ea există. Toate există. Bun, oricare ar fi, le aruncăm. Aș zice jertfă, dar mai jertfă, jenă, ceva de genul, parcă scrie. Oricare ar fi, ele... Sacrificiu. Este... Sacrificiu? Nu, e cu jertfă sau jenă, unul din astea două. Bun, oricare ar fi, Ileana este hotărâtă să renunțe la ele, să le destructureze, să le arunce în focul purificator, să le transforme în energie pură, de unde ea își poate lua înapoi și își crea în realitatea ei orice tip de energie care să o ajute la vindecare, la stare de bine, la tot ce își dorește ea. Așa că le destructurăm acum pentru totdeauna. Mai departe. Nu, că încă se crapă zidul ăsta de emoții. Spiritul ei acolo, Amalia? Vine și pleacă, nu stă. Are energie, ai zis, peste 60%. 63. Da? 63. Nu poate Vine și pleacă, comunică cu el, dar comunică vag, ea oricum nu-l aude. Acum s-au destructurat ambele ziduri, și după mental și după emoțional. Acum poți să-i citești După Jupiter vine. De pe Jupiter. Și de ce a venit? Voluntară. Ca să implementeze dreptatea. Aș zice mai degrabă ca să implementeze dreptatea în familie. În familie? A reușit, știe? Poți să comunici cu ea? Ce zice ea fără să În Matrix nu. În Matrix n-a reușit chestia asta. Din punctul ei de vedere, dreptatea constă în doi oameni care se unesc și clădesc împreună și se susțin reciproc, indiferent de ce anume. Indiferent de interperii, îmi spune. Dar nu, n-a întâlnit chestia asta și chiar o spune cu tristețe. Știe care e cauza pentru care nu a întâlnit, iată, nici în viața asta? Contractele au fost părinții, cauza. nici cu soțul? Contractele. A fost înșelată, da? Contrar dorinței ei, iată, a fost călăuzită. Nu, spune că nu a fost înșelată. Nu, dar nu e vorba de înșelăciune. Și-a ales. Și-a ales, după ce a venit cu scopul respectiv, s-a răzgândit și și-a ales să experimenteze neînțelegerile și suferința în familie? Da.
A fost cumva determinată sau a fost decizia ei personală, individuală? Ce zice? Știe I s-a ceva? spus de la bun început că dacă aici nu-și alege emoții de Vreau să învățat, nu are ce căuta. Iar pentru ea era foarte important să vină în densitatea asta. Am înțeles. Bine. Păi, hai atunci să vedem dacă are implanturi, dacă are sigilii, dacă are blocaje, ce altceva mai are în corp. Dar are un implant pe tiroidă. Asta îi provoacă inflamație atât în zona gâtului cât și în zona membrelor, atât inferioare cât și superioare. Îi provoacă inclusiv inflamații la intestinul gros, văd. Ca și emoții, frica de viață, nesiguranța, plecăciunea și aplecăciunea. Mai are un sigiliu pe inimă. Asta înseamnă că sigiliul ăsta, tot ce obține ca și relaționare, obține cu greutate. Adică inclusiv prietenii își face greu. Mai are un sigiliu pe rinichiul stâng, care văd că are durere și planuri încurcate, dar îi dă durere pe toată partea stângă, atât superioară în sus, cât și inferioară în jos, cu picior cu tot. Mai are 2 sigilii, îi percep unul pe chakra sacrală și unul îl percep la piciorul drept, unde zice că e montul ăla. Ăsta de la picior o împiedică foarte mult și a împiedicat-o totdeauna să avanseze. Să avanseze în grade, să avanseze la serviciu, să avanseze în relaționare, să avanseze în absolut orice. Ba mai mult de atât, în momentul în care a făcut un pas, chiar dacă i-a provocat durere, după aceea i-a dat senzația de sfârșeală, moleșeală, monotonie și melancolie. Da, ca să stea potolită, să nu mai fac încercări de a evolua, de a înainta. Acum percep că îi scoate din zona feței dreapta, cap, nas și ochi, îi scoate rămășițele alea ale porumbului și ale salcâmului, da. Îi scoate foarte multe larve astrale din stomac, din ficat, din intestinul subțire și din splină. Îi curăță meridianele, toate îi le curăță. Și mai scoate o energie, e un verde foarte, foarte, foarte închis, din inimă. Inclusiv din plămâni îi curăță energia care seamănă cu asta din inimă. Un avort, văd cordonul la un avort, fetușul nu-l văd acolo. Picioare, mai e ceva pe picioare? Nu, dar în schimb, uitându-mă mai atent la ea, îi percep picioarele foarte rigide, ca și când are mobilitate înțepenită, spune spiritul meu. E destul de încordată în a avea încredere în ea să înainteze. Bine.
Să-i scoatem și ce emoții, vezi dacă mai are ceva emoții. Nu, exclus, e mai scate emoții. Zidurile respective erau formate doar din emoții. Erau condensate toate acolo, nu? Da, e prea mult. Bine, e suficient. De specificat, spune spiritul meu, la zidul care l-am destructurat de la mental, ai provocat confuzie, uitare și senzația asta de neclaritate, de ceață mentală. Totodată îi împiedica și conexiunea cu sursa. A fost conectată la sursa falsă, a rămas doar amprenta, e o curăță. A fost deconectată de la calculatorul central de curând, dar îi scoate implantul din ceafă, de acolo și durerile de cap, de acolo și senzația aia de cap greu, de mahmureală, de presiune. Conexiunea cu pământul are? Mai mult pe piciorul stâng. Bine, hai să vă deconectăm atunci și de la linie de potențial de suferință. Pe indecizie, pe nesiguranță și pe drumuri încurcate are. Să curețe, să lumineze cu noua frecvență, să șteargă tot, să destructureze, transformă în lumină curată și să-și proiecteze acolo, acum, tot ceea ce își dorește. Sănătate totală, permanentă. Repet și tu, Ileana, în gând. Sănătate totală și permanentă. Relații armonioase, în primul rând cu tine însăți și cu cei din jur, da? Cu familia ta, cu toți cei cu întreg universul și tot ce-ți dorești tu să mai realizezi, să mai îți îndeplinești. Să te ocupi de tine, să lucrezi, iată, și-a pus lucru cu ea cât este eficient, că ea zice că nu prea simte, nu prea percepe și ar vrea să... 68%, a fost 67%, mi s-a ridicat la 68% eficient. Să lucreze cu ea la acest moment, da? Nu, da? Ce a lucrat până în acest moment. Da? Deci a avut, și-a adus un aport cât de cât. Da. Așa cât e, că iată are, ai dreptate, că are 63% energie. Deci cred că și-a recuperat destul acum, lucrând radiestezic, bun. Așa, și-a propus acolo, acum deconectare de la egregoare conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Să șteargă toate urmele, să-și ia toată energia de acolo, să taie cordonul și să renunțe la tot ceea ce este, toate egregoarele care nu îi sunt necesare și benefice. De la toate a deconectat spiritul meu. Spiritul ei a apărut, dacă îl chemi? Cum se prezintă? Da, este acolo, dar nu i s-a cerut ajutorul sau să intervină. Bun. Dar uite că acum se duce și o ia în brațe. O percep ceva, Ileana? Acum Nu. că te-a luat în brațe? Bine. Hai să chemăm toate persoanele din viața ei ca să-și curețe cordoanele cu tot și toate. Și cei de pe transgenerațional, părinții care sunt amândoi decedați. Și cei în viață, copiii, soțul. Să le transmitem. Toți au fost karmici. Toți au fost karmici. Cu soțul încă mai are. Nu e încheiată karma. În sensul că ea venind cu comportamentul ăsta de dreptate în familie, tot timpul a avut nemulțumiri la adresa lui. Are mai multe vieți în care e cu el, dar tot timpul nu l-a înțeles. Tot timpul parcă a vrut ca el să facă ce considera ea că e bine. Iar lucrul ăsta lui i-a provocat foarte multe frustrări.
și îi face într-un fel în ciudă că nu vrea să facă așa cum îi place ei sau așa e comportamentul lui? Să stea mai nepăsător așa, înțelegi la ce mă refer? În mod normal, comportamentul lui n-ar fi de nepăsător, dar ceva de genul, îl aud că mi-arată ceva de genul că ea oricum știe de toate, ea oricum face de toate și ca și când decât să-mi mai aud reproșuri, mai bine nu mai fac. Îmi transmite ceva de genul ca și când mult timp nu s-a simțit important. Nu s-a simțit validat, nu s-a simțit văzut ca bărbat. Oricum are și niște interferențe, așa, dar asta cu alcoolul la el se datorează fricii de singurătate, fricii de abandon, fricii de trădare, fricii că trebuie să se descurce singur și să facă față singur vieții. S-a întâmplat ceva în trecutul lor și l-a abandonat ea pe el? S-a întâmplat de mai multe ori chestia asta, dar și el a fost abandonat de foarte multe ori. A crescut orfan de foarte multe ori. Și a pierdut părinții de la vârstă foarte fragedă în mai multe vieți. Iar pentru el, din cauza asta, viața a fost o incertitudine continuă. El în sinea lui se așteaptă să... tot timpul i s-a reproșat că nu e bun de nimic, îmi spune. Și el în sinea lui se așteaptă ca oricând cineva să-i dea cu piciorul în fund sau să moară sau să plece sau să... El se așteaptă să rămână singur, să fie lăsat singur. Ea cum ar putea să ajute totuși să existe o acceptabilitate între ei? Să-l vadă. Să-l vadă, să-i dea importanță, să-i dea atenție, să-l valorizeze? Nu neapărat importanță și valorizare excesivă, dar ceva de genul un fel de recunoaștere să așteaptă să primească din partea ei. Să-l mai laude din când în când, să-l mai aprecieze, totuși să mai spună un cuvânt să-i mai bun. ceară sfaturi măcar. Să-i ceară sfaturi, adică să se considere și el important. Să se consulte cu el, corect. Bun, că ea vrea să știe, de asta am subliniat mai mult, că vrea să știe cum să-și schimbe și comportamentul, ca să fie bine relația. Bun. O chestie care completează spiritul ei acum și îi spune exact așa, întotdeauna de mult timp a fost genul care a văzut partea goală a paharului. A fost genul care s-a axat mai mult pe greutăți, pe muncă asiduă. Întotdeauna a fost genul care i-a fost frică de bine. I-a fost frică să viseze la bine. Ceva de genul, pentru ea binele era ceva, mi-arată spiritul ei la îndepărtare, ceva la care era imposibil pentru una ca ea să ajungă la binele ăla. Adică de multe ori nici măcar nu-l visa. Iar acum, în cazul de față, spiritul ei spune că o dezavantajează foarte mult faptul că e mereu tristă, faptul că e mereu închisă, faptul că e frică să zâmbească, faptul că e frică să se bucure. Asta e un mare dezavantaj, atât pentru ea ca stare, atât pentru ea ca vibrație, atât pentru ea ca și relaționale cu ceilalți, atât pentru ea ca și mamă, ca și soție. Tristețea asta o scade foarte mult vibrațional. Începe lucruri și nu le finalizează. Da, a avut amânarea. A avut programul de amânare. Mânca excesiv. Nevoia de a-și umple golul, neiubirea. Nedreptatea pe financiar. Ce e cu ea? Are un sentiment de-a lungul vieții că n-a fost că a fost nedreptățită din punct de vedere financiar, ca să nu intru în amănunt.
Dar n-a fost nedreptățită doar financiar. A fost nedreptățită din mai multe puncte de vedere. Așa a văzut ea financiar. A fost și conform contractelor. Este și datorită relației pe care ea o are cu masculinul, da? Deși ea este în energie masculină predominantă și nu și-a folosit energia creatoare, spune spiritul ei. Aici trebuie să-și reamintească că e femeie, trebuie să-și reamintească că are o energie care poate să creeze financiar. Dar la cineva trist și nefericit, nici banii nu vin. De multe ori nici sănătatea nu vine. Dar primul efect pe care îl vedem noi umanii, pentru că nouă ne place zona de confort, este chestia materială. După aceea se revarsă asupra sănătății. Atunci băgăm de seamă mai bine, spune. Deci să ne ridicăm vibrația înainte de toate și apoi... Să ne bucurăm, spune, că mulți nu știu ce înseamnă să-și ridice vibrația. Să ne bucurăm, corect. Să fim mulțumiți și să fim recunoscători, să încercăm să zâmbim și pentru simplu fapt că ne uităm pe geam afară, spune spiritul ei. Să mulțumim tot timpul, da. Deci relații karmice, întreaba a fost cu toată lumea, da? Și cu părinții, și cu surorile, și cu frații, și cu copiii, și cu așa. Dorește să știe dacă părinții s-au reîncarnat, că toți suntem la cordoane. Cum îi vezi pe părinții ei? În ce lumină, în ce distanță? La fel de gârboviți îi percep, la fel de triști, la fel de experiența într-o densitate grosieră, și-a spus cuvântul asupra lor, spune spiritul ei. Pe tatăl văd mai negricios ca pe mamă, dar pe mamă o văd, îmi vine să zic, tristă și nefericită față de experiențele pe care le-a avut. E posibil să nu mi se arate, dar nu-i percep reîncarnația acum. Bun. Înainte să tăiem, vrea să curețe cordoanele cu copiii și cu le-a curățat deja. Le-a curățat. Și transgeneraționalul și persoanele... Înainte să taie cordoanele, Amalia, da, scuză-mă, termină tot ce ai de zis. Nu, zi. Vrea să știe dacă a influențat în vreun fel negativ viața copiilor și relațiile lor. Da, bineînțeles. Prin felul de a fi pe lângă faptul că a transmis emoțiile și comportamentul ei mai departe, a mai transmis copiilor nevoia aia de ascundere, de a se închide, de a nu vorbi, de a nu comunica, fricile astea pentru ziua de mâine, cum să spun, tristețea asta interiorizată. Frica de a se bucura, iar o menționează. Bun, dar ei în succesele pe care le-au avut uneori în viață se datorează ei, că ea se simte vinovată pentru anumite aspecte pe care le-a făcut de la naștere încă până acum. Dacă vinovăția i-am scos-o, dacă i-a afectat pe băieții, pe copii, vinovăția ei într-un fel sau altul, emoțiile ei... Astea am specificat emoțiile. Adică în mod concret așa i-a deturnat de undeva, de la relații, de la servicii. Spiritul meu spune exact că te referi la al doilea copil, când de fapt nu a vrut să-l mai aducă pe lume, de fapt i-a fost indusă. De entități? Sau ce? Emoția respectivă, atât de o parte dintre entități, da, cât și de copil. Deci nu e vina ei, asta să înțeleagă ea, nu?
Că vrea să știe. n-are, zice, ok, dacă tot vrea să se simte responsabilă pentru o vină, vina ei este starea în care persistă, asta de tristețe, de închidere, de melancolie, de nefericire. Tot starea asta a avut-o și atunci când era cu frică, când era cu fricile astea care se manifestau și îi întrețineau comportamentul ăsta. Atunci a scăzuse foarte mult vibrațional, și mai mult vibrațional. Iar copilul e ca și când nu mai putea să stea în mediul ăla. Și astfel încât atât entitățile cât și copilul i-au indus starea de mi-e suficient, îl dau afară, nu mai pot. Dar după aceea e ca și când spiritul a ajutat-o puțin. I-a insuflat puțină încredere și a trebuit să-l aducă pe lume. A fost mai bine pentru amândoi să vină atunci în viața ei. Bun, despre celelalte influențe asupra lor n-ai vorbit. Bun, acum poate s-a înțeles foarte bine, acum poate să taie cordoanele cu toți și toate, să-i transmită iubire, încredere, iertare, eliberare, își ia energia de la ei, o curăță, le dă înapoi energia ei, energia lor curățată, face echilibru de energie, le transmite informații să-și îndrepte atenția către sufletul și spiritul lor pentru a se curăța, elibera și ajuta și apoi să taie cordoanele pentru totdeauna și să aibă încredere în ei. I-au eliberat și s-a eliberat în totalitate. Da, n-a tăiat cu soțul și cu copiii, în rest le-a tăiat pe toate. Bine. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Acum, Ileana, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnești sfera de energie pură a Pământului strălucitoare cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință. Mulțumești Pământului pentru susținere, pentru hrană, pentru tot. Și te întorci înapoi, te vizualizezi ca fiind un canal de lumină până în creștetul capului. Lumină cu care te încarci în toate celulele tale, în toate câmpurile tale, în tot corpul tău până în creștet. Și de acolo rogi spiritul să-ți caute frecvența pe care ai venit a sursei și conștiinței universale, pure, de unde ai venit, să-ți regăsești matricea originală cu toate calitățile, cu toate valorile tale, cu toate aspectele tale, să te bucuri cu iubire, te întorci înapoi și te unești cu energia sufletului tău, activezi memoriile toate și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Vezi dacă se poate face, că era aici un pic dezechilibrată. Se face. Așa. Emisferele, dreapta cu stânga, vezi dacă mai e ceva de făcut acolo, de scos programele vechi, amprentele, orice. Comunicarea între emisfere. Da. Și dorința de a-și înlocui cu programe noi, da, tot ce acolo unde a rămas liber, adică să-și înlocuiască toate programele. Și hai să vedem dacă se face integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, mintea fizică. Foarte bine. Extindem energia, curățăm și câmpurile, le reașezăm, ștergem amprentele și de acolo, ale trecutului neplăcut, nefavorabil. Extindem energia în casă și curățăm casa, tot spațiul ei, obiectele ei. Închide mai multe portale, vreo 4. Dar nu sunt mari. Sunt ale ei, da? Da, curățăm casa. Mai ai o altă locuință sau un alt spațiu sau garaj sau mașină? Că am uitat să te întreb, Ileana.
Nu, doar Casa în care boxă. locuiți? Doar casa în care locuim. Ok. Mhm. Bine. Și boxă. Da. Ah, boxă. Mhm. Bine, s-a curățat? Acum. Acum, da. Ok. Robinetul abundenței acum, apoi să vedem cum stă la capitolul finanțe. Ceva El e blocaje? deschis. Mm. Doar că, ca și emoție blocatoare, e, cum să spun, mi-arată spiritul ei că întotdeauna au venit fluxuri spre ea, s-au întors înapoi. Au venit fluxuri spre ea, s-au întors înapoi. Ce-i bloca? Frica și tristețea. Și regretul a Neîncrederea. ceea ce s-a întâmplat din trecut? Da, neîncrederea. Neîncrederea mai bine. Are o chestie, e frică să fie fericită, e frică să se bucure, e... Ia să văd dacă mai am puncte sau s-a înțeles până acum. A spus în ce în fel să-și îmbunătățească relația cu soțul, i-ai spus. Hai că, da. Bun. Păi da, s-au răspuns la toate astea, toate întrebările. Acum eram la cât la sută s-a recuperat energia sufletului 100%, inclusiv a venit aspectul de acolo, de la accident. de acolo, da. Foarte bine. Și a recuperat Conștientizare 78%. bine. Metabolizare câte zile? 5. Hai să vedem, Ileana, dacă ai perceput ceva. Rămâi acolo, spune-ne doar că n-am oprit. Spune-ne doar cum te simți. Bine. Ai reușit să te relaxezi? Da. Ai perceput ceva în timp ce lucra Amalia? Nu prea. Dar te-ai regăsit în descrierile ei, în situațiile? Da, da. Da. Simți o schimbare, o diferență între cum erai când înainte să începem și acum? Așa, dacă observi corpul tău, starea ta, emoția ta, mintea ta, Da. e mai limpede, e mai altfel? Se Da, simte, da. sigur? Da, da. Se simte schimbare? Da. Ok. Da, spune. Dacă mai ai întrebări. Vreau să întreb despre... Am tot felul de alunițe și papiloame sau eu știu ce pe piele. Emoțiile respective. Emoții? Cele care erau formate în zidurile respective. Se pot rezolva într-un fel, Amalia? Există vreo șansă să le îndepărteze sau să, nu știu. Știu că astea sunt greu de îndepărtat, dar totuși, să zicem. Da, percep și niște soluții, atât chirurgical în fizic, cât și niște soluții, dar mai percep și că aici e cu duș întors, spune spiritul meu, ți-ar trebui o conștientizare prea mare și bruscă, o învățare prea bruscă ca să poată să dispară de la sine. Dar percep anumite uleiuri care se pun, am întrebat, nu mi-arată, anumite uleiuri care se pun și la un moment dat le Estompează sau cum? usucă. Le usucă? Coaja de portocală știu și cu oțet de mere, ia să vedem. Sunt bune pentru papiloame cel puțin? Arată 46%. Aha. Și există și o soluție în farmacie acum care se aplică și la fel, ori cad, ori se usucă. Nu. Cum e asta? Ai ceva cu farmacia, spune spiritul tău. Rostopasta mi-a mai arătat-o pusă timp îndelungat. Zeamaia galbenă. Ajută. Dar trebuie consecvență. Da. Și mai mi-arată ca niște preparate din ulei, așa mai multe chestii amestecate, dat. Și uleiurile astea parfumate Nu mi-arată. care sunt pe piață, acum zici tu că ajută unele din ele, dar doar că nu ți arată care din ele, nu? Nu-mi spune denumiri.
Dar există, zici, nu? Da, Anumite da, tipuri da, de uleiuri. da, În funcție da. de ce? De energia din flora respectivă sau de parfumul? Care ar fi motivul pentru care ar fi eficientă? Frecvența florii respective? Frecvența, exact. Frecvența florilor sau a plantelor respective, combinate. Bun. Interesant. Așa, cam atâta. Dacă mai ai, Ileana, întrebări. Nu mai știu, te-am întrebat? Spre exemplu, dacă Așa. aș lucra mai mult radiestezic pe monturi, aș putea să mi le mișorez, să zicem. Oricum se vor micșora. Da, te ajută și radiestezia foarte mult. Dar uleiurile ajută la monturi? Poftim? Uleiurile astea esențiale ajută la monturi? Mai zi o dată că s-a întrerupt. Uleiurile esențiale ajută la monturi? Ajută foarte mult uleiurile esențiale la monturi și mai ajută foarte mult și cei care, mi-arată categorii care nu-și permit uleiurile esențiale, uleiul de ricin, dar trebuie folosit într-un timp foarte, foarte îndelungat. Da. Bine, altceva? Sau ar mai fi ca ultimă variantă exciruzarea, zic bine? Extirparea? Extirparea, da, incizia cred că chirurgicală. Chirurgicală, da. Deci este optimă pentru intervenția chirurgicală în montul, zic. O să merg pe varianta radiestezică și cu uleiuri. Da, deocamdată, da. Nu prea vreau chirurgia. Chirurgia și în cazul alunițelor am înțeles că se pot extirpa, dar nu toate, doar unele. Vor crește la loc, spune spiritul meu, atâta timp cât nu se conștientizează emoția. Ca să se elibereze emoția în totalitate de acolo. Ok, păi cam asta e. Dacă nu mai aveți nimic de zis, să ne spui, Ileana, dacă ne dai acceptul de publicare. Da. Mulțumim. Și eu mulțumesc. Vă deconectați de tot și toate.